Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Eu sunt Imperiali și astăzi o să continuăm seria de Minecraft. Cum bine știți, în episodul trecut am făcut căsuța asta la început, că după aia poate facem una mai mare, să zic eu, așa, adică una mai mare, imensă. Mai trebuia să luăm sticlă, aveam de luat iron din mină cu alea, de cu alea și... Aici mi-am pus toate itemele, că eu ca deșteptul am murit. Am murit. Aoleu. Sper că în episodul de astăzi să nu mai mor, că nu vreau să mai pierd tot ce am avut. Adică nu am pierdut mult. Era să pierd itemele. Deci lipsă să vin și eu cu toporul. Dar văd că e mai mare mina. Haideți să mergem să mai luăm lemn. După aceea să mergem să mai luăm nisip. Că, cum bine știți, mai trebuie la geamuri și... Am făcut o prostie, dar... M-a spus în episodul trecut că trebuia să pun sticlă de aia subțire. Și eu din greșeală am pus de aia groasă și... Nu prea dă frumos. Dar în fine. Perfect. Perfecto. Uitați. Uite nebun, uite un TNT. Uite un T. E titan. Aici bubuie creeper-ul. Ia, bubuit în formă de T. Da. Interesant. De ce am picat aici? De ce? Nu, eu mă las de viață. De la Minecraft n-a fost niciodată bun. Nici nu o să fiu. Adică sunt lângă un vecin aici și noi din când în când mai jucam Minecraft și dacă pierdeam, adică din cum să vă zic eu, ne băteam. Aveam timp la dispoziție 10 minute să zic, în care ți iei tot ce vrei. Eu îi spuneam că e prea mult, că nu știu ce, dar... Și a ajuns să... A ajuns să fie full iron în astea 10 minute. Și eu logic că mă ofti, că eu o căutam, dar nu găseam, eu mă rătăceam în loc să găsesc iron ca el. El era full iron și eu... Din fericire l-am bătut și odată. Norocul lava aia. Perfect. Durează, dar n-am știut. Știți care treaba? O să pun pauză și ne vedem după ce sap, da? Bun, fraților, cum puteți să vedeți, am săpat, acum trebuie să punem lemnul pe jos. Totuși, adică să fie un pic de frumos în căsuța la noi. Hai mă. Trebuie să dau un pic mai tare. Să așa. Am pus de prea tare pași. În fine, lăsăm așa, deocamdată. De parcurs.
Vedem ușa. Cred că e bine. Așa. Mă scuzați, dar mai trec mașini și n-am ce să fac. Perfect. Întrebarea întrebătoare, eu m-am băgat aici, la cum ai zis? Am bloc. Da. Dacă ne ajunge, dacă nu, vedem ce facem. Perfect. De fapt nu mâncăm, o să mai ne scad un pic hunger-ul, ca să nu consum decât pe o bucată de hunger. Hai că mai. Hai să mergem și noi la minat, să luăm mai ironul ăsta. Termină cop. O să mă deschis. Păc. Perfect. Perfect. O bucată de iron e destul de bine, că pot să zic că e chiar foarte bine. Haideți să punem și noi sticlă. Nu se pune. Uitați că încep aici la rând acum. Poate vreau ca în episodul astăzi să termin și eu geamurile. Dar nu știu ce să zic. Hai că nu. Perfect. Perfect. Închidem ușa. Oricum. Bucatele mai ne trebuie. Perfect. Dică la sabia. Nu, lasă. Gârchit. Hai că mă cupur repede. Perfect. Îl băgăm în casă.
Da, și am terminat și cu lămurile. Perfect. Da. O să vină pat, ceva. Adică o să fie o căsuță destul de simpluță, dar cochetă. Să pun astea la loc. De asta să mă uit eu de... Trebuie lâna. Și niște lemn, că vreau să mă uit de pat. Nu contează clepa, dar să văd cât îmi trebuie. Deci 3. Perfect. Luăm toporul. Și mereu să căutăm oi. Nu încolo, și încolo. Oricum trebuie să fie proaie pe aici. Proaie. Cred că acolo o să fie 2-3. Dar acum pe noapte nu prea aș vrea să mă duc. Și de asta o să-i punem în capăt la acestui episod. Frate, sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like, să vă abonați, să le ziceți și prietenilor. Eu am fost Imperial și ne vedem sigur data viitoare.